Bună ziua, prieteni! Astăzi o să vă prezentăm aplicația pentru curier de la platforma Hio. Aplicația pentru curier se numește Delivery Fleet, iar când intrăm în ea avem datele pentru conectare, iar dacă nu avem cont, mergem aici mai jos pe Înregistrează-te. Aici va fi nevoie să punem câteva date de ale noastre, cum ar fi număr de telefon. Eu îl voi pune așa. Bun, iar la nume de utilizator, ori putem să creăm noi un nume de utilizator, ori putem să folosim numărul de telefon și se pune automat. Bun, eu la fel voi pune un nume de utilizator. La parolă Rafael și adresa de e-mail. Bun, suntem de acord cu termenii și condițiile și mergem mai departe. Aici va fi nevoie să punem datele vehiculului cu care vom lucra. De bază, pe platforma Hio se lucrează cu mașina, dar se poate lucra și cu bicicletă sau scooter fără nicio problemă. După cum vedem, exemplele sunt pentru mașină și avem fiecare detaliu pe care trebuie să-l trecem. Dacă dorim să facem cu bicicleta, vom pune pur și simplu la modelul vehiculului bicicletă. Aici vom pune culoarea roșu, să spunem, iar la restul punem câte un punct unde nu avem ce să completăm. Iar mai departe, aici la adresă, e adresa de domiciliu, seria și numărul din buletin și număr de telefon în caz de urgență. În cazul în care pățiți ceva în decursul livrărilor, noi să avem un număr de urgență unde să putem apela. Bun, aici vom trece la fel. Bun, și aici trecem la fel. Bun, și acum mergem mai departe la cel de-al treilea și la ultimul pas pentru înregistrare. Este să adăugăm o poză cu carte de identitate, cu buletinul, cu permisul dacă este cazul, cu vehiculul nostru și o poză de profil. La fel, aici dacă lucrăm cu bicicleta și nu avem permis, putem face de exemplu o poză pe loc, o poză la întâmplare în momentul în care se va verifica contul. Cei de la aplicație vor verifica, vor vedea că sunteți cu bicicleta și nu vor lua în calcul poza cu permisul. O să încarc și restul pozelor ca să putem trece la următorul pas. Le voi încărca tot așa. Bun. Și am finalizat înscrierea. Mai departe, trebuie să așteptăm ca informațiile noastre să fie verificate pentru a putea accesa comenzile. Între timp, până acestea sunt verificate, dacă considerăm că am greșit ceva, putem da editează informațiile și putem reface toată această completare, toată această înregistrare. Dacă nu, putem folosi asistența, ori putem să vedem întrebările frecvente de pe platforma Hio, ori aici avem asistență și putem să sunăm